În ciuda faptului că Jocul Calmarilor a fost un succes masiv în sezonul 2, Netflix nu a fost încă oficial luminat în verde. Iartă jocul de cuvinte acolo. Dar odată cu încheierea sezonului 1 pe o bombă, există o mare probabilitate să existe un al doilea sezon, așa că ne-am gândit să trecem peste sfârșitul sezonului 1, ce înseamnă totul, cum ar putea arăta cel de-al doilea sezon și doar câteva teorii generale distractive despre unele lucruri pe care s-ar putea să le fi ratat. Deci să aruncăm o privire. Și bineînțeles, vor exista câteva spoilere majore ale Jocului de Calmar în acest videoclip despre care prietenul meu a fost avertizat. Bine, înainte să ne adâncim în sensul finalului și în toate teoriile potențiale, să trecem pe scurt ce s-a întâmplat la sfârșitul spectacolului. Desigur, arma personajului nostru preferat câștigă în cele din urmă după o confruntare cu Aspuneu și primește un premiu masiv în numerar și ajunge să se întoarcă acasă. Cu toate acestea, la întoarcerea acasă, află că mama s-a murit, fiica sa s-a mutat în SUA și viața este încă la fel de veche. Deci, în loc să-și cheltuiască banii pe o mașină sport elegantă sau pe o călătorie pe Jeff Bezos, nava spațială Kian îi lasă așezat în contul său până când își va face o tunsoare nouă și apoi dă jumătate din bani spunând cui este mama, precum și fiul nou sub forma fratelui mai mic. Kian se întâlnește, de asemenea, cu un vechi prieten care, în loc să fie un om sărac, muribund, este de fapt un muribund foarte bogat și arhitectul din spatele jocurilor, care, în retrospectivă, a fost sugerat destul de puternic pentru a demonstra un punct că oamenii nu sunt în general uleiul foarte mare face acum un pariu cu arma și pariază că nimeni nu va merge să ajute un om beat care se află în șgheap. Zăpada îi cade peste el până la miezul nopții, un liliac pe care Guyana l-ar fi putut câștiga cu ușurință dacă ar fi coborât el însuși și l-ar ajuta pe tip, dar orice. Oilnom trece în cele din urmă din cauza tumorii sale pe creier, iar Kian se pregătește să se îndrepte spre state pentru a-și vedea fiica, dar la aeroport întâlnește același om misterios care l-a introdus în Jocul Calmarului în primul rând și își dă seama că jocurile nu s-au terminat și sunt o fiară neîncetată. Pe măsură ce banda se pregătește să urce în avion, apelează numărul și le dă o minte până când omul din față îi spune să urce în avion și să-l lase. Cu toate acestea, în loc să-și urce zborul, Kian își neglijează fiica pentru a milionima oară și se îndepărtează de avion sugerând că va încerca să doboare jocurile potențial din interior. Deci acesta este sfârșitul încheiat. Acum să vorbim despre cum ar putea arăta sezonul 2. Acum, în timp ce Hmong Dan, este posibil să fi scris sezonul 1 până în 2008 și apoi a trebuit să aștepți peste 10 ani pentru ca piciul său să aibă succes. Nu a reușit să scrie de fapt cum ar arăta un sezon 2 și aparent nu știe ce se va întâmpla în al doilea sezon. Cu toate acestea, văzând că spectacolul este extrem de popular în acest moment și, desigur, este cel mai mare spectacol Netflix din toate timpurile. Un al doilea sezon este mai mult decât probabil și Netflix a spus că vor colabora cu creatorul emisiunii pentru a-l concretiza. În timp ce cât timp ai da nu ai o imagine clară asupra sezonului 2 va arăta, el are câteva idei. Într-un interviu cu Vremurile în care a spus citat în timp ce scria sezonul 1, m-am gândit la poveștile care ar putea fi în sezonul 2 dacă ajung să fac una. Una ar fi povestea omului din față și citat la personajul enigmatic jucat de Leif Tanner, în care a fost câștigător anterior al jocului. Acest lucru ar avea mult sens, deoarece încă mai există o mulțime de fire de complot nerezolvate în ceea ce privește omul din față și faptul că și-a ucis propriul frate ar putea fi stabilit pentru mai multă dezvoltare, iar sezonul 2, Palong Dan Hyuk a spus, de asemenea, că se gândește de a pune mai mult accent pe poliția coreană în sezonul de urmărire și mai puțin pe jocuri, dar cu mult timp lucrează în prezent la un film și la alte proiecte, ar trebui să așteptăm puțin mai mult pentru... Sezonul 2, în cele din urmă ne-ar plăcea așa cum am mai ceva timp. Să discutăm câteva teorii potențiale pentru cum ar putea arăta un al doilea sezon. Parcurgerea jocurilor în întregime este puțin probabil, întrucât ar fi în cele din urmă repetitiv. Așadar, concentrarea asupra poliției în încercarea lor de a opri jocurile are mai mult sens. Poate că vor colabora cu Kion pentru a ajuta la oprirea jocurilor odată pentru totdeauna și vor continua să lucreze începute de Juan John Kea de acasă poate intra din nou ca jucător și să încerce să ia jocurile jos din interior și să întoarcă pe ceilalți jucători din față omul și VIP-urile.
sau poate să poarte ca paznic și să lucreze în umbră pentru a-i doborâ pe cei ca John Long, care a făcut vorbind despre John Longoh. Există posibilitatea ca el să fi supraviețuit fiind împușcat și din vina lui și să-și poată continua munca alături de armă. În timp ce șansele vieții reale de a supraviețui sunt, desigur, destul de subțiri. Ar ajuta planul dacă ar fi încă în viață și nu ar fi prima dată când spectacolul ne-a păcălit să credem că un personaj era mort atunci când erau de fapt în viață. Probabil că un juna s-a spălat pe o insulă undeva sau a fost ridicat de un pescar. O teorie sugerează că favoritul fanilor Olie este încă în viață, dar nu îl cumpăr. Și în timp ce am iubit personajul, în cele din urmă ar diminua emoția și amenințarea generală pe care o creează spectacolul. Alții au sugerat că fratele mai mic ar putea ajunge să se alăture jocurilor. Și în timp ce mulți au scontat acest lucru datorită faptului că nu este adult. Există o oarecare credință în acest lucru, probabil pentru a înșuruba guiana pentru a-l face să nu mai încerce. Dă-i jos, omul din fața amenință să pună sau pune în frate simbioticele și spunând că pierde mama îi face să aleagă care dintre ei moare și care supraviețuiește. Adică, nu este ca și cum nu ar fi făcut asta până acum. O altă teorie sugerează că spectacolul se va îndepărta de Coreea și coreeni și se va concentra asupra jucătorilor din altă țară. Cu toate acestea, a se vedea cât timp a vorbit gluma Dan despre poliția coreană. Aș spune că este puțin probabil, dar vom vedea. Alte teorii sugerează că sezonul 2 va fi o serie prequel și fie va fi omul din față a ajuns să câștige jocurile, fie chiar primul joc creat de Oil Nom, dar curajul meu îmi spune că acestea vor fi mai probabil spuse într-un flashback sau spin-off series. Dacă ar fi trebuit să pun un pariu stil joc de calmar pe el, aș merge cu Ge și aș încerca să iau jocurile din interior și potențialul întoarcere a lungii juna cu Ge și jucând rolul unui gardian. Există unele dovezi, deci controversate, care susțin acest lucru. Și s-ar putea să aibă legătură cu schimbarea culorii părului. Există o teorie populară care circulă pe internet conform căreia culoarea mașinii pe care o alegi pe măsură ce ești introdus în jocuri depinde de rolul pe care îl vei îndeplini. Ar fi un mare albastru, așa cum a făcut Deion, vei ajunge ca jucător, dar dacă alegi roșu, vei ajunge să acționezi ca unul dintre gardieni. Văzând că paznicii par oameni obișnuiți și chiar într-un caz abia mai în vârstă decât un copil. Acest lucru are mult sens și este complet plauzibil. Prin urmare, atunci când își moare părul roșu la sfârșitul sezonului 1, acesta sugerează că alege cartonașul roșu de această dată și va juca rolul de gardian în sezonul viitor, dar, desigur, ar putea fi puțin întins. Alternativ, dacă roșul înseamnă că te întorci la o viață normală, vopsirea părului roșu ar putea însemna că el alege viața spre deosebire de jocuri și moarte, dar, desigur, acest lucru este deschis interpretării. O altă teorie populară sugerează că petrolul este de fapt tatăl lui Dion. Acest lucru a câștigat tracțiune datorită faptului că nu-l vedem niciodată pe tatăl lui John și există câteva puncte potențiale care sugerează că există o relație de sânge acolo. De exemplu, în scena în care Guiana cere gardienilor ulei de lapte de ciocolată, râde că fiul său era similar. Există câteva sugestii că, bine, nu a început jocurile pentru a-și găsi fiul pierdut de mult și că l-a protejat pe Jay și astfel ar câștiga și ar avea bani să se întrețină și, bineînțeles, să joace împreună câteva jocuri din copilărie pe care nu au avut niciodată șansa să do. Cu toate acestea, pentru mine cred că este puțin întins și este mai mult petrol, consideră Guiana ca o figură a soarelui și, prin urmare, creează o legătură cu el, dar s-ar putea să mă înșel aici. Oricum ar fi, este o teorie distractivă și nu ezitați să ne anunțați teoriile din comentariile de mai jos. Înainte de a merge în ultimul sezon la teorie, ar putea o face pe omul din față să fie implicat într-o luptă pentru putere. Cu petrolul mort, există un gol în partea de sus, care ar putea duce la o luptă în stilul tronurilor pentru a conduce jocurile. Poate că un număr de foști câștigători se vor lupta cu omul din față pentru acea răvănită poziție. Va trebui să așteptăm și să vedem.